Astea sunt evenimentele mele preferate. Să vă zic unde mergem. Vreau să vă aduceți aminte că acum câteva luni am fost la un alt eveniment unde am primit un goodie bag imens, cât mine de mare și eu nu sunt mică deloc. La intrare primeai acest goodie bag și o cartolină și apoi treceai la fiecare pop-up în parte de la fiecare brand din magazinul respectiv și făceai câte un joculeț sau nu neapărat și primeai un cadou și se umplea în final plasa. Ei bine, cei de la Douglas organizează tot acest gen de eveniment. Din câte am citit eu, este pe același principiu, primești o plăsuță la început, un goodie bag și treci pe la fiecare pop-up, aceeași poveste ca și mai devreme. Împreună cu prietenele mele, evident că am spus da, mergem și am comandat brățărica și astăzi a ajuns, am comandat-o vineri, iar astăzi este luni și deja a ajuns, au fost super prompți și vreau să văd ce este aici, cum arată și să vă arăt și vouă. Nu știu dacă mai sunt brățări, dar dacă mai sunt, mergeți pe site-ul lor și cumpărați-le. Costă 250 de lei și evenimentul va avea loc pe 9 octombrie. Ok, am deschis aici, avem niște bule pe care o să le dăm lui Bruno pentru că el e fascinat de bule. Și să vedem ce am primit aici. Deci, uite, avem și două mostre, ce drăguț. Un parfumel de la Guerlain și unul de la, tot de la Guerlain. Unul pentru fete și unul pentru băieți, cred că, nu știu. În fine, foarte drăguț. Așa, și aici avem invitația care arată, stați așa că, stați un pic, care arată cam așa. Bruno e pe fundal care se aude cum roade bulele. Și este efectiv o brățărică așa, ia uitați, brățărica aceasta pe care mi-o pun singură pe mână și cu brățărica asta și cu mail-ul, cred că dacă nu mă înșel, se poate intra la eveniment. Da, sunt foarte încântată și abia aștept să merg pe 9 octombrie la acest eveniment. Dacă voi nu ajungeți, promit că o să vă arăt ce am primit în goodie bag-ul meu. Pupi! Bye!